Mâine avem inspecție, să nu scoateți un cuvânt. Psst, colegul, când intre inspectorul îi dăm în gât. Vrei să spui că îi spunem tot ce ne-a făcut? Exact, moșul abuzează de rangul avut. Bă, ați înțeles, nu vreau să aud niciun sunet. Atunci să dea Domnul să se audă pe afară vreun tunet. Pentru binele vostru aveți grijă cum vă purtați. Pantaloni scurți și tricou, proful, la ce vă așteptați? Bună dimineața, inspector Manciuc mă numesc. Bună dimineața. Ce nume arăbesc. Bă, n-auziți, mă, să nu mai scoateți cuvinte? Ce s-a întâmplat? Domnul profesor vă minte. Cu ce anume? Stați așa că nu vă înțeleg. V-a spus că se poartă frumos, se poartă ca un blec. Ne înjură, ne înjosește și ne dă patru. Mie mai de mult mi-a spus să nu mai latru. Așa, domn profesor? Nu, copiii mint. Mie mi-a spus că nu mă trece fără un las de argint. Pentru asta gata, sunteți concediat. Luați-vă lucrurile de aici și plecați imediat. Dar nu am spus nimic, chiar pot să vă jur. Moșule, scoatem filmările sau pleci tu singur? Hai că plec, lăsați-le acolo, nu le mai scoateți. Bă, da. Credeam și eu că suntem, uite așa. Oricum nu-mi plăcea de voi. Hai.